Plants vs. Zombie Garden Warfare 1. Ăsta e unul, băieți. Ce joc e ăsta? Ce joc e ăsta? Ce joc e ăsta? Salutare, băieți, și bine v-am regăsit la un episod din seria noastră din Plants vs. Zombie Garden Warfare 1. Da. What the fuck? Ăsta e începutul. Bă, dar ce-am început, mă, aici? Ok. Plants vs. Zombie 1. Bun. Avem niște zombie aici. Ce drăguț arăți. Bine, nu sunt drăguți, dar... Asta... Bă, cine-i naiba ăsta? Level 1. De ce sunt level 1? Ok, o să iau sorile astea. Sorile. Ok, mai avem încă... Pot să mai luăm încă unul. De ce capul lui zombie? Și de ce a spus da, zombies are coming? Că o să apare și asta și o să știu că nu o să vin. Ce? Bă, dar ce joc e ăsta, mă? Că nu e pentru mine ăsta. Bun, o să-l jucăm până o să-l terminăm. Jocul ăsta trebuie să aperi casa care e în spatele tău, care e în spatele plantelor, pentru că sunt toți zombie, toți oamenii de pe jocul ăsta sunt zombie și mai a rămas unul și vrea creierul. Bă, și nu știu cum arată tipul ăla. Ok, nu-mi pasă. Vezi, de treaba ta, zombiule. Asta nu e treaba ta. Ha, te-am bătut. Deci, ok, ia să vedem. Ce floare e asta? Floarea soarelui. Dacă apare un soare... Stai, cum? Stai. Asta e floarea soarelui și când vine un soare de ăla, o să... Lucas House. Trebuie să mă apăr pe mine, haide. Când o să apar niște soare, când o să vine soare la floarea aia și o să fie ceva, da. Deci așa, what? Tare. Dacă îmi vin zombie. Stai, mă, trebuie să mă pregătesc. Hai, mă, cum vin zombie. Ce până mea. Ok. Aici. O să fiu cel mai șmecher din lume, băieți și fete. Unde o să pun? Aici trebuie să spun. Așa. Da, mai bine o să scoatem camera și să nu avem cameră. Dați cu Maxim, că e petrecere aici. E cireașa de pe tort. Ok, Plants vs. Zombie ăsta e cam mișto. Dar e neinteresant, că dar trebuie să pui plante și să vin zombie. Neinteresant, dar e cam mișto. Da. Plants vs. Zombie 1. Du-te-mă încolo. Plants vs. Zombie 1. Ok, asta nu. Ăsta e nou zombie. What? Cum adică e nou?
Cireașa de pe tort. Ce v-am zis? O să ne dă cireașa de pe tort. Cireașa de pe tort. O să ne dă... Cireașa asta, dacă o pui direct, o să bubuiește. Dar trebuie să o pui lângă zone. Am înțeles. Interesant. Dar ce e aici? Mă, ce e aici? Ok. Și văd că avem dai, nicht, por, fog, orf. Ok. Bă, dar cine naiba e ăla? L-am primit? Ok, what? Bă, ce plante sunt astea? Aici e capul floarea soarelui. Iar și-o primim pe floarea soarelui? Eu nu știam că o primim din nou pe floarea soarelui. Ziceți voi în comentarii ce mai se întâmplă când am terminat episodul ăsta. Ziceți voi în comentarii. Da, subscribe să mă bate abonații, că vreau. Rupeți butonașul de like. Rupeți butonașul de like. Omorâți butonașul de like, că vreau să-l bat. Vreau să-l bat de nu mai se poate. Ia uite că vine zombie. Nici măcar nu m-am apucat. Nici măcar n-am timp să pun. Ok, gata. Mai trebuie o plantă. Mai trebuie... Hai să punem un pișotă aici și după aia facem aici floarea soarelui. Da. Săracul e singur. Ia să vedem. Aici! Bă, frate! Bum! Wow, ce tare e! Mamă! Da, hai că au timp să... Nu spune că vin doi. Nu vin doi. Dar o să punem doi. Cred că mai mulți trebuie să punem pe un rând ăsta de pișote. Ai de capul meu, cireașa de pe tort. Ia uite, avem și cireașa de pe tort. Bă, tu ești nebun? Bine, trebuie cireașa de pe tort. Știți cum o să fie cireașa de pe tort? Uite, avem 150. Ăsta e mai greu de omorât. Mamă. Nu e bine. Nu e bine că o să fie cireașa de pe tort. Mamă, o să pun cireașa de pe tort. Ai de capul meu. Și o să fie cu cireașa de pe tort. Uite. Fix la țintă am pus. Ia uite, aproape ne apropiem de un steag, dar nu știu ce steag e ăla. What? Ok, mai ne trebuie 3... Mai ne trebuie două de-alea de soare și gata. Una și mai ne trebuie una. Două, bun. Stați bă, liniște că m-am pregătit. Gata mă, ne-am pregătit și noi. Nu e de mireale. Branț! Bă, ăsta e un sunet, nu. Ok. Ia să vedem ce naiba se întâmplă aici. Mamă, vin mai mulți dintr-o dată. Du-te mă încolo. Nu veniți voi. Nu mă omorâți voi pe mine. Eu vă omor pe voi. Ce cartofi e asta? Da. Nu știu ce e. Hai să vedem ce scrie Lucas House. What? Acum 5? Păi gata mă, mor din prima. Level 4. Ok. Cred că o să murim de data asta. Nu știu, așa zic eu.
Ia uite, zombie. Păi nici măcar n-am făcut 100. What the heck? Gata, mă. Mamă. Asta e mai șmecher decât mine. Ar trebui să punem pișotări peste tot așa. Și după aia o să punem sunflower. O să mai punem un sunflower. Hai mă, grăbiță. Haide. Valea. Grăbiți-vă. Interesant. Haide. Era așa de pe tort? Dar ce-i cartoful ăsta? Ce face cartoful ăsta? Nu știu, hai să punem fix aici. Mamă, și cât de greu se încarcă. Mamă, hai să ne grăbim odată că vine zombiul ăsta. Gata. Da, hai că are timp. Dar ce, nu are timp? Ba da, are timp. Bun. Ce așa de pe tort? Mamă. Ne trebuie încă... Da. Hai mă, frate, luptă pentru el. Ok. Băi, prea tare jocul ăsta, e prea tare. Uite-te și tu ce tare e. M-a rupt în două acum. Acum m-a rupt în două. Ha. Bă, dar sunflower-ii ăștia se descurc bine. Mamă, ce o să vină acolo? Ok. El lucrează de unul singur. Dar stai mă, că are un prieten acum. Tu faci pe prost. Așa. O lopată! Ce lopată e asta, frate? Ok. Ia să vedem ce lopată este. Dacă nu ai vrut să pui acolo... zice că dacă nu ai vrut să pui acolo planta, poți să iei cu lopata. Ok, am prins. Bun, cam atât a fost episodul de azi. Nu uita, apăsați butonașul de like. Știu că a durat super puțin, a făcut, dar 1, 2, 3, 4 nivele, pentru că am zis că maxim e 15 minute, atâta pot să fac eu. Dar cu ăsta, nu. Deci o să lași, deci cred că o să pot să mă ajute acum fratele meu, care v-am zis în primul episod. Apăsați butonul de like, subscribe, copoțel, scrieți în comentarii ce mai se întâmplă în jocul ăsta și îmi spuneți cât de mult o să fie. Pa, pa!